Evenimentului pe care îl sărbătorim acum, ca și întregului bazorelief al frumoasei noastre istorii, încununată astăzi cu strălucire de marele iubitor de neam și istorie, președintele Nicolae Ceaușescu, le închin poemul care urmează. Să trăiască în veci partidul, tricolorul, România, să trăiască Ceaușescu, care ne-a redat mândria de a sărbători unirea și de a ne numi români. Patriei fără de moarte, torțele unioniste ardă veșnic în Carpați, să ne facem datoria și să înțelegem bine că istoria e aspră și prea mult am pătimit. Prețul libertății noastre l-am plătit cum se cuvine, iar acum se bate ceasul să vedem ce am cucerit. Neclintită unitate să ne fie temelia, să muncim mai mult, mai bine, ca să fim la noi stăpâni. Să trăiască în veci partidul, tricolorul, România, să trăiască Ceaușescu, care ne-a redat mândria de a sărbători unirea și de a ne numi români. Este o frescă vie, o predare a ștafetei din generație în generație, o torță aprinsă din frumoase frunze de stejar, care pare a scrie pe ceruri cu flacăra sa, cum că aici, la Dunăre, Carpați și Marea Neagră, în veci s-or naște pui de